Salutare lume! Mai știți atunci în legătură cu acel vlog? Am uitat să-l fac pentru că sunt prost, bineînțeles. Glumeam. Așa că o să-l facem astăzi. De ce nu? Un mesaj. Ce am primit? Hai mă. Nu contează, să văd după video. Așa, și să facem un vlog. M-am zis. Acum mergem acasă. Pentru că mașina a trecut. Iată mașina. Acum suntem la Băgăinilor, bineînțeles. Și mergem acasă. Cred că o să pun o pauză până o să merg acasă, că o să vă plictisiți, cred. Sau las. Dați mulți, frate. Așa. O găină, man. Ce caută? Găină, nu știu. Acum am drumul. Iar o mașină. Uitați poza de găină. Bun. Așa. Am oprit. Aoleu, Doamne. Așa. Ok, până ajungem noi acasă, până ajung acasă, cred că o să pun o mică pauză. Pot să pun pauză. Așa. Am pus-o doar că suntem aproape de casă, după cum vedeți. Altă mașină. Așa. O să facem ceva de casă. Aici mă dau jos de pe pene și o să mergem pe jos. Așa. De o pisică. O vedeți? Nu cred că se vede. Nimic, trebuie să mă duc mai aproape. A, da, și un câine acolo. Lasă. Uite, vedeți? Dacă vedeți de aici. Uitați. Așa. Plic, plic, plictiseală, plic, plic, plictiseală. Uite pe bunica mea.
Așa. Și mergem. Mai avem foarte puțin, zic eu. Da, veneam de la școala 10, că am fost acolo. Un câine și încă unul. Apropo, o să facem, cred că, daily vloguri de acum încolo. Pe parcurs vreau să spun. Dar nu am mai făcut gameplay-uri și jocuri. Așa, pentru că, na, nu mai avem ce jocuri să mai fac. Minecraft mai era, dar de acum o să fie și Minecraft, tot ce vreți. Numai să spuneți ce jocuri vreți voi să fac și o să fac. Alea care să-mi plac, o să fac și serii. Suntem aproape. Okay. Așa, și eu să pun o mică pauză. Sper că e ok, da? O să pun o pauză. Ne uitam la televizor acum. Nu că make roast, pentru că da. Așa. Ok. Am apă. Pune-mi că... Ok. Nu aici. Nu. Și cam atât a fost și cu acest vlog. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like, că nu ne vedem, bineînțeles, data viitoare.